Salutare, sunt Raul Jurchela. Hai să vedem împreună cele mai importante informații ale zilei. Astăzi vezi imagini de la aplicația pompierilor de la fosta tipografie Helicon din Timișoara. Vezi apoi câte milioane de euro va plăti primăria pentru punerea în valoare a vestigiilor istorice din oraș. La final discutăm despre un accident grav produs de o șoferiță neatentă. A fost desfășurare de forțe în această dimineață la Timișoara. Zeci de pompieri, voluntari Salvo, dar și medici de la Smurd au luat cu asalt fosta tipografie Helicon. Totul în cadrul unui exercițiu pus la cale de cei de la ISU Banat. Scenariul a fost unul simplu. Intervenția la un dezastru natural urmat de incendiu. Exercițiul a fost binevenit în condițiile în care mai mulți rezidenți din anul 1 și 2 la specializarea medicină de urgență au participat și ei. Medicii s-au familiarizat cu procedurile ce trebuie respectate într-o astfel de situație, dar și cu colaborarea cu celelalte forțe implicate în intervenție. Mai repede cu triajul. Peste 3 milioane de euro. Atât sunt pregătiți să cheltuiască cei de la primărie pentru punerea în valoare și conservarea vestigiilor istorice din oraș. Edilii organizează astfel o nouă licitație special pentru aceste lucrări. Costurile vor fi acoperite cu bani europeni. Și asta pentru că, spun cei de la primărie, în urma licitațiilor inițiale au reușit să economisească sumele necesare. Șantierul în centrul istoric al Timișoarei a fost deschis în 2013, iar lucrările ar trebui să fie gata în acest an. Petion.ro vezi toate detaliile. A fost accident grav de circulație în această dimineață la Timișoara. O mașină a trecut prin gardul unei școli și s-a oprit în clădire. Totul după ce o șoferiță neatentă nu a cedat trecerea într-o intersecție. Petion.ro vezi povestea pe larg. Cam atât pentru astăzi. Ne vedem și mâine de la aceeași oră. Până atunci, rămâi petion.ro.